Sunt multe variante de tiramisu care pleacă de la rețeta originală și de-a lungul timpului cred că le-am încercat pe toate, și cu ouă crude, și cu ouă sterilizate, și fără ouă, și cu frișcă. În cele din urmă m-am oprit la o singură variantă. Dacă sunteți pentru prima dată pe canalul meu, vă doresc bun venit, eu sunt Iuliana. Sper să vă placă rețetele pe care le găsiți aici, să vă abonați la canal și să activați și clopoțelul pentru notificări, pentru ca YouTube să vă anunțe ori de câte ori postez o rețetă nouă. Varianta mea preferată de tiramisu are o cremă spumoasă, aerată și delicioasă. Imediat vă arăt cum se face. Avem ingredientele pe ecran pentru 6 porții, le găsiți și la descrierea videoclipului și le găsiți de asemenea și în postarea de pe blog. Varianta de tiramisu pe care eu o prefer folosește ouăle întregi, adică și gălbenușurile și albușurile, ambele sterilizate pe baie de abur ca să nu avem probleme. De ce prefer eu varianta aceasta? Pentru că folosesc și albușurile. Nu rămân cu 5 albușuri cu care să nu știu ce să fac și să caut o rețetă în care să le includ. În plus, exact spuma acestor albușuri dă volum cremei și exact datorită lor obțin o cremă aerată și spumoasă. Este varianta care pe mine mă mulțumește cel mai mult, chiar dacă poate e un pic mai mult de lucru la ea. Vreo 5 minute în plus. Pentru că folosim ouăle separate, am împărțit și cantitatea totală de zahăr de 200 de grame, am împărțit-o în două, 100 de grame folosim la gălbenușuri, 100 de grame le folosim la albușuri. Ne mai trebuie 500 de grame de mascarpone, asta înseamnă 2 cutii mici sau o cutie mare, o linguriță de extract de vanilie, la o formă cu laturile de 20 pe 20 de centimetri, mie mi-au intrat 24 de bucăți de pișcoturi de șampanie, în funcție de forma pe care o folosiți voi, pot fi mai multe sau mai puține. Am folosit cam 200 de ml de cafea neagră, espresso sau moca. Eu nu o îndulcesc pentru că îmi place contrastul dintre cafeaua amară și pișcoturile de șampanie care sunt deja îndulcite. Rețeta originală de tiramisu se face cu marsala, deci în cafea se pun cam 2 linguri de marsala. Puteți să puneți alt vin licoros dacă aveți așa ceva în casă, de exemplu Lacrima lui Ovidiu, dar eu prefer să pun un rom bun pe care îl am tot timpul în casă pentru că îl folosesc la prăjituri. La final pudrăm prăjitura cu o lingură de cacao. Pe canal mai găsiți încă o variantă de tiramisu, de fapt este aproximativ aceeași rețetă, doar că pișcoturile sunt înmuiate într-un sirop de căpșuni și avem de asemenea și bucățele de fructe proaspete în prăjitură. Vă las link și către varianta aceasta de rețetă. E o variantă mai de vară, așa, de aici decorul mai vesel, dar din fericire găsim acum căpșuni și o putem face și iarna. Haideți să vedem rețeta mea de tiramisu. Avem aici cafeaua rece, în care am pus deja romul și am pus-o într-un vas în care să-mi fie ușor să înmoi pișcoturile. Am pus un vas cu apă la fiert și deasupra lui, într-un castron, am pus gălbenușurile și 100 de grame de zahăr. Amestec cutelul până când gălbenușurile își schimbă culoarea și devin ușor spumoase, apoi le las să se răcească puțin. Procedez în același fel și cu albușurile. Le-am pus la bain-marie împreună cu zahărul, le bat cutelul până se dizolvă zahărul, albușurile se încălzesc, le spumez puțin, apoi iau castronul de pe foc și continui să bat cu mixerul până când am o spumă fermă care nu mai cade de peteluri și albușurile se răcesc. Deci așa arată spuma de albușuri.
Într-un castron am pus mascarpone care trebuie să fie la temperatura camerei. Peste mascarpone pun crema de gălbenușuri, care între timp s-a răcit, extractul de vanilie, amestec cu o spatulă. Dacă doriți să folosiți mixerul, amestecați puțin și la viteză mică, pentru că dacă amestecați mai energic, există riscul să se taie mascarpone, să se separe, efectiv este o materie grasă și se va separa în zer, probabil și unt. Și acum încorporez spuma de albușuri puțin câte puțin și cu mișcări nu foarte energice, pentru că nu vreau să scot afară aerul înglobat în albușuri. Ele vor face crema să fie pufoasă și aerată. Uitați ce consistență minunată are. Am pus cam o lingură din cremă pe fundul formei pe care o folosesc. Înmuiem pișcoturile în cafeaua rece. Cafeaua trebuie să fie rece, pentru că altfel pișcoturile se vor înmuia prea tare, și le înmuiem doar o secundă. Atât. Peste primul strat de pișcoturi punem jumătate din cantitatea de cremă. O nivelăm. Ar fi bine să păstrăm orientarea pișcoturilor, să le așezăm la fel ca să avem un aspect frumos în secțiune. Deasupra celui de-al doilea rând de pișcoturi punem restul de cremă, nivelăm. Deși tiramisu se poate servi imediat, cel mai bine ar fi să-l dați la frigider pentru cel puțin 4 ore, dar din experiență vă spun că tiramisu cel mai bun este a doua zi. Înainte de servire, îl pudrăm cu cacao, un strat generos, mai ales dacă aveți o cacao bună. Și apoi e gata de feliat și de servit. Tot din experiență vă spun că întotdeauna prima bucată de tiramisu e cel mai greu de scos din formă. Dar nu asta contează, cred că nu o refuză nimeni. Dragii mei, sper să încercați varianta mea de tiramisu și să-mi spuneți, comparativ cu alte variante pe care poate le-ați mai făcut, cum vi se pare. Nu uitați să vă abonați la canal dacă încă nu ați făcut-o și eu vă aștept data viitoare cu încă o rețetă delicioasă. Numai bine!